Mișulică bărbaran. Hai că-i faci pe amândoi. Uite și le face Mișa ăsta. Bravo, bravo. Schimbă. Cine o schimbe? Uite aici. Hrănește numai Cu cășuță. cu umbră din tuneric, cu... Cine așa? În mijloc crud așa cu tare greșește? Bravo, bravo! Așa, da. Păi de și-mi ține. Ia te pe Jimmy, chiar Ia Jimmy sare în cap. Am ușa de pe Jimmy. Hai bătâi. Zic tată neînșeană ca mușul, mă nervez. Dacă n-ai mâncat nici acasă. Dar nu voi scoate Bravo, Mișa. Bravo, Mișa. Tatăl nostru care Bravo. Domn Denis rentează pe mișcări fizice foarte nervoase. Ce? Gol! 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 Gol, e gol, e gol, e gol! Domn arbitru, unde? Gol! Așa, consult. Uitați-vă! Și omul care a dat